Ucraina este în pericol. Conjuncțiile Venus-Marte, Marte-Saturn și Neptun-Jupiter în tranzit, Moraevo. Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu Moraevo. O grămadă de oameni se întreabă pe diverse bloguri, pe grupuri pe Facebook și pe YouTube, dar și eu întrețin o grămadă de discuții cu câțiva amici și prieteni pe tema aceasta, întreținute de faptul că la știri sunt prezentate o grămadă de lucruri rele deja în Ucraina, că Rusia deja încearcă să își face Ucraina, așa că neavând cunoștințe solide de geopolitică, în cel mai bun mod în care pot verifica este să primesc un răspuns uitându-mă la astrogramele țărilor și am în fața mea astrograma Ucrainei, pe care o voi pune pe ecran aici pentru dumneavoastră pentru a vedea mai bine încotro se îndreaptă lucrurile. Așa că, uitându-mă la astrograma Ucrainei, născută după căderea Uniunii Sovietice, când Ucraina și-a declarat independența în data de 28 august 1991, ora 17:31, în tranzitele pe care le are această țară, primul lucru care îmi sare în ochi este planeta Neptun din casa 1, care e activată întâi de tranzitul conjuncției Venus-Marte în data de 16 februarie 2022, în punctul cel mai puternic, adică ceva exploziv va activa un nivel de confuzie nemai întâlnit. Neptun guvernează și mintea, dar și gambele. Se poate întâmpla să fie un soi de atac chimic sau ceva ce paralizează mușchii și încetinește timpul de a reacționa. Însă, dincolo de punctul culminant din data de 16 februarie 2022, când planetele Venus și Marte vor fi în conjuncție, lucrurile vor deraia foarte repede, vor exista ceva evenimente ce vor crea panică la nivel financiar, iarăși că conjuncția Jupiter-Neptun alimentează incertitudinea în cadrul sistemului financiar al Ucrainei, fiind poziționată în casa a doua a finanțelor în tranzit. Nu știu dacă acest tranzit, care va culmina în data de 12 aprilie 2022, va genera incertitudine la nivel financiar de teama invaziei. Poate va exista un bank run sau un eveniment ce va panica populația că va rămâne fără bani sau frica de inflație, însă va fi un eveniment major, vă garantez. Citeam pe undeva că Ucraina dorește să-și creeze propria criptomonedă, având cadrul de bază al criptomonedei Stellar ca model. Un alt scenariu posibil, având în vedere aceste tranzite, dacă de exemplu se va instaura după un puci reușit un alt regim politic, să fie adoptată această criptomonedă deconectând economia de la sistemul SWIFT ca răspuns și pedeapsă la amenințările americanilor cu privire la deconectarea sistemului bancar al Rusiei de la sistemul SWIFT. Însă dacă se va porni războiul din interior sau din exterior, sau ambele, vor fi lupte sângeroase și probabil anexarea unor noi teritorii de către Rusia va fi o variantă, întrucât putem observa că planeta Marte natală a Ucrainei primește opoziții din partea planetelor în tranzit Jupiter și Neptun, iar ca să vă faceți o idee cum se manifestă opozițiile asupra planetei Marte în cadrul unui individ, este acela că integritatea fizică este serios afectată, iar la Ucraina planeta Marte ocupă casa 8-a, casa traumelor psihologice, dar și a patrimoniului și în mod sigur va duce lupte sângeroase pentru a-și păstra teritoriul și probabil că nu și-l va putea păstra cel puțin o bună parte din el. Un alt indiciu magistral că tinerii ucrainieni pot fi victime în război este faptul că tranzitul conjuncției Marte-Saturn va face conjuncție cu luna din casa 1 natală, luna simbolizând tinerii, dar și un răspuns emoțional după niște schimbări ce vin din partea poliției și armatei, căci Marte e poliția în astrologie, iar Saturn este armata, respectiv jandarmeria. Dar tranzitul planetei Neptun e de departe cel mai puternic, opoziția pe care o face cu planeta Marte natală a Ucrainei, traducându-se în o grămadă de intervenții ce țin de operațiuni de spionaj, contraspionaj și lovituri pe neașteptate, pacturi în taină ale altor țări contra Ucrainei, operațiuni de mușamalizare, etc. Mă gândesc tot la componenta banilor aici, căci cumva Rusia va decupla Ucraina de la sistemul monetar actual de restul lumii, iar de aici începe haosul pentru Ucraina. Fie că Ucraina e țara pe care se va experimenta sistemul monetar criptodigital al Chinei sau pur și simplu va fi un experiment izolat, însă văd schimbări tectonice în acest sens. Până la urmă, dacă decuplezi o țară economic sau bancar de la restul lumii, această țară va face implozie și pe urmă se justifică o invazie ca la carte. Cam așa văd lucrurile desfășurându-se. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept în rubrica de comentarii cu păreri. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like și share ca să vadă și alți pasionați de astrologie și de evenimente viitoare și nu numai aceste videoclipuri și subscribe să fiți la curent cu ce se întâmplă pe acest canal. Dacă doriți alte informații legate de acest eveniment sau o interpretare astrologică, aveți adresa de mail în descriere sau pe pagina Moraevo Trading pe Facebook. Dacă doriți să votați ce videoclipuri să fie realizate pe acest canal, accesați grupul Moraevo, link în descriere. Acestea fiind zise, vă urez mult succes și sănătate!